În prima parte a videoului cu terapia Gerson am amintit de alimentele care, deși par bune pentru sănătate, sunt totuși interzise pacienților cu cancer și am promis că în această a doua parte vom intra mult mai adânc în această terapie și vom prezenta ce fel de sucuri trebuie să facem și de câte ori pe zi, ce alimente vom putea consuma și ce fel de suplimente și ce dozaj va fi necesar. Haideți să vedem ce consumăm în terapia Gerson. În primul rând, există 4 tipuri principale de sucuri în această terapie. Primul suc este sucul de portocale, care este doar un pahar pe zi și se bea dimineața. Al doilea suc este sucul verde, care se consumă în 4 pahare pe zi. Al treilea suc este sucul de morcov, pur, și consumăm 3 pahare pe zi. Iar al patrulea este sucul de morcov cu măr și consumăm 5 pahare pe zi. În total 13 pahare de suc proaspăt stors zilnic. Când spun un pahar, mă refer la 240 de ml de suc. Aceste sucuri nu se pot face odată pentru întreaga zi, pentru că sucul este cel mai eficient în primele 2 până la 5 minute după ce a fost stors. Iar apoi acesta se oxidează, iar după 2 ore sucul poate fi aruncat. Acesta este motivul pentru care nu se pot cumpăra sucuri de la magazin, iar dacă sunt conservate, îmbuteliate, acestea sunt cu siguranță și pasteurizate, adică au fost încălzite pe undeva pe la 70 până la 100 de grade, ca să omoare orice enzimă, ca nu cumva să fermenteze. Următorul suc se ia după o oră și este sucul verde, care se poate prepara dintr-un măr verde de tipul Granny Smith, nu se vor folosi mere dulci de tipul Honeycrisp și împreună cu acesta se pun una sau mai multe din următoarele verdețuri organice: salată verde, preferabil escarolii, batavia sau cos, frunze de sfeclă, beetroot tops, Swiss chard, red chard, green chard, acesta este chardul suedez, andive, un sfert de ardei verde, 2-3 frunze de varză roșie, salată romaines sau salată watercress. Dacă unele dintre ele nu sunt disponibile, puteți folosi oricare din cele 7 menționate. Eu am folosit cel mai mult mărul verde Granny Smith, care nu este dulce, împreună cu red chard sau green chard, care arată la frunze ca frunzele de nap sau sfeclă, dar nu sunt frunze de sfeclă sau nap. Se mai cheamă și chard suedez. Vor trebui evitate frunzele de spanac pentru că acestea conțin acidul oxalic care produce oxalați, pietre la rinic. În plus, chardul suedez este net superior în nutrienți și vitamine și minerale față de spanac. Sucul de morcov se poate face din aproximativ 8-10 morcovi în funcție de cât de zemoși sunt, iar cel din morcov cu măr din aproximativ 4 morcovi și un măr mare Granny Smith. Ideea este să ajungeți întotdeauna la 240 de ml de suc, fie de portocale, fie verde, fie sucul din morcov. Nu este recomandat să folosim storcătoare de suc centrifugale, pentru că acestea distrug enzimele printr-un câmp electromagnetic și modifică polarizarea ionilor. De asemenea, prin centrifugare se sparg celulele și se separă. Fenomenul ce apare în storcătorul centrifugal este asemănător cu cel al testului de colesterol din sânge, care se face prin centrifugarea sângelui. De aceea, sucurile stoarse prin storcătoare centrifugale rapide se separă în pahar în câteva minute în 3-4 straturi cu culori și densități diferite. De asemenea, storcătoarele centrifugale aruncă mare parte a mineralelor în containerul de reziduri. Sunt acceptate în terapia Gerson doar storcătoarele lente, slow juicers, fără centrifugare, majoritatea acestora fiind cu ax melcat, similar storcătorului de roșii, și acestea se mai cheamă și masticating juicer. Institutul Gerson recomanda storcătoare cu presă de tipul Norwalk, însă prețul acestora depășește $1.500. Eu am găsit ca și alternative relativ bune, care o vreme au fost chiar recomandate pe site-ul oficial al Institutului Gerson, storcătoarele Huron și Omega, ambele fiind fabricate în Coreea de Sud. Nu sunt plătit să le fac reclamă, dar le menționez pentru că astea folosesc eu din anul 2008 și au fost foarte bune. Am să încerc să postez link să aveți o idee despre ceea ce vorbesc. Aceste storcătoare scot sucul prin metoda similară cu metoda teascului pentru struguri. La storcătoarele centrifugale nu se prea poate să punem 2-3 frunze și să scoată zeama
din acestea, însă storcătoarele cu slow juicers creează câteva tone forță de presare și pot să scoată zeama din orice frunzuliță, iar în partea cealaltă vor ieși bucăți atât de uscate ca și un rumeguș. Datorită cantității mari de suc stors, nu mai avem nevoie să mâncăm și alte vegetale crude. Sucurile reprezentând aproximativ 8 kg de legume și fructe mâncate crude pe zi. Unii m-au întrebat de ce ar fi bine să facem suc și să nu mâncăm fructele întregi așa cum sunt ele. Și întrebarea este destul de bună. Motivul este că e imposibil să mâncăm 8 kg de fructe și legume pe zi și să facem lucrul acesta în mod constant timp de câteva luni. În schimb, dacă vom folosi suc, acest lucru este relativ ușor de realizat. La un pacient bolnav de cancer, slăbit și lipsit de poftă de mâncare, dacă îi se dă sucurile să le bea și apoi îi oferim salată și fructe, acestuia îi va veni greu să le mănânce, fiind sătul de salate și fructe datorită sucurilor multe. Însă, dacă îi se oferă o farfurie de supă caldă, care este atât de necesară pentru a avea ceva moale în intestine, pacientul va accepta cu mai mare ușurință supa caldă. Se recomandă în terapia Gerson supa lui Hipocrate, făcută din legume, fără a fi acrită. În această terapie se evită cartofii dulci și mâncările dulci pentru că zaharurile hrănesc tumorile. Spuneam că nu e voie niciun fel de carne, nici chiar carne de pește sau pasăre. Când carnea este încălzită la 100 de grade Celsius, se distrug proteinele și devine cancerigenă. Și peștele conține grăsimi ca și alte cărni și este strict interzis în cazul pacienților cu cancer pentru o perioadă de 2 ani. Fulgii de porumb sunt de asemenea interziși și absolut toate cerealele care se mănâncă dimineața cu lapte, excepție făcând fulgi de ovăz neîndulciți, presați doar la balțuri, care îi putem găsi vărsați în Statele Unite la magazinele de tip Whole Foods. Tărâțele sunt de asemenea interzise în terapie pentru că pot crea un blocaj intestinal. Porumbul și orezul de astăzi sunt cam majoritatea modificate genetic și super tratate chimic. Din această cauză nu mai au proprietățile pe care le aveau acum 100 de ani, ambele având în prezent conținut mult mai mare de zahăr. Muslii de asemenea sunt interziși pentru că sunt făcuți cu tot felul de lucruri, dintre care unele ar putea fi interzise și mulți conțin și zahăr și conservanți. Urmează o parte mai dezgustătoare pentru mulți, însă nu o pot evita. Este vorba de sănătate. Și eu m-am înspăimântat la început, bărbat fiind. Femeile parcă sunt mai curajoase la astfel de lucruri și anume clisma cu cafea. În terapia Gerson, clisma cu cafea organică este obligatorie și aceasta are un rol foarte important în detoxifiere. În urma consumului mare de sucuri din această terapie, o mare cantitate de toxine din corp sunt eliberate, însă acestea sfârșesc drumul în ficat. Ficatul și bila au nevoie de un stimul pentru a elibera toate toxinele. Însă, din moment ce sistemul digestiv nu mai are principalul stimulant pentru fiere și anume grăsimile, atunci specialiștii au constatat că atunci când cofeina este introdusă prin clismă și nu când este ingerată pe gură, produce acest stimul pentru ficat și fiere care se contractă și varsă lichidul biliar în intestin. Dacă se începe terapia Gerson fără a face un minim de 4 clisme cu cafea zilnic, există riscul îmbolnăvirii fierii și al ficatului. Când procesul de detoxifiere a început, se poate ca pacienții să aibă un gust ușor amar și tot ce mănâncă să li se pară amar. Acest fenomen apare datorită secreției mari de bilă din timpul detoxifierii. După primele clisme cu cafea, gustul amar dispare datorită drenajului. Clisma este de asemenea recomandată tuturor celor care au probleme cu bila și ficatul și vă poate scăpa în 30 de minute de crize de coleciz și ficat. Haideți să vă spun acum cum se prepară cafeaua pentru clismă, ca nu cumva să faceți greșeala pe care a făcut-o mai mulți care și-au făcut clismă cu cafea concentrată după sistemul românesc și au avut dureri mari de intestine. Doctorul Max Gerson, împreună cu alt cercetător care a fost laureat al premiului Nobel, a pus la punct rețeta de cafea pentru clismă ca nimeni să nu sufere în vreun fel. Rețeta este în felul următor. La 1 litru de apă pură, fără clor, fără fluor sau apă distilată, eu prefer apă distilată, se adaugă 3 linguri de cafea organică. 3
tablespoons, rase, în momentul când apa fierbe. Se dă focul mai mic și se lasă să mai fiarbă încă 5 minute, fără să fie acoperită cu capac, pentru a putea fi eliberate uleiurile volatile. Se stinge apoi focul și se poate acoperi cu capac și o putem lăsa să se așeze zațul. Pentru a fi mai eficienți, putem prepara 5 litri odată și astfel vom avea o cantitate necesară pentru întreaga zi. Administrarea clismei cu cafea este foarte simplă și este o practică bine cunoscută pe întreg pământul, iar în Statele Unite, la multe saloane, multe femei merg pentru a scăpa de probleme de acne și în urma acestor clisme, tenul devine mai frumos. Însă multe dintre ele nu știu că, de fapt, făcând acest lucru, își curăță ficatul și fierea de toxine și având ficatul și fierea curată, aspectul pielii devine mult mai curat și mai frumos. Clisma, de asemenea, e folosită adesea în posturile prelungite făcute doar cu apă. Am să postez un link cu sisteme pentru clismă, Enema Bags, care sunt ieftine și foarte finuțe, cu un furtun subțire ca de perfuzie. Nu eu le vând, nu vreau să le fac reclamă, ci vreau să vă scutesc de timp și bani, pentru că mulți se avântă să cumpere sisteme complicate, greu de folosit și scumpe. Asigurați-vă când puneți cafeaua în punga de la clismă că are aproximativ 36 de grade Celsius, temperatura corpului uman, să nu cumva să ardă sau să fie prea rece la 17-18 grade. Punga se agață undeva la 50 de centimetri deasupra rectului. Capătul de la furtun se poate unge cu puțin ulei de măsline și nu este necesar să se introducă mai mult de 6 cm, 2,5 inch. Aproape ca și cum am aplica un supozitor, doar că furtunul este mult mai subțire decât un supozitor. Cantitatea necesară pentru clismă este de 800 de ml până la 1 litru. La începutul terapiei se poate face una sau două clisme doar cu apă distilată, înainte de cea cu cafea, doar pentru a elibera intestinul și acest lucru ajută ca să putem reține clisma cu cafea și să pătrundă cât mai adânc în intestin. Clisma cu cafea va trebui menținută în interior pentru 12-15 minute, stând întins pe spate sau pe partea dreaptă, și să nu vă necăjiți dacă uneori nu o să puteți să o păstrați în interior pentru 12 minute, ci doar pentru 3-5 minute. În timp ce stați culcat pe spate, este bine să masați burta în sens invers al acelor de ceasornic, lucru care va facilita ca lichidul să urce în intestine. În primele 6 săptămâni este necesar să se administreze 4 până la 5 clisme pe zi, iar rata acestora va scădea din săptămâna 14. O altă clismă importantă în terapia Gerson este cea compusă din cafea amestecată cu ulei de ricin, castor oil pentru cei care locuiesc în Statele Unite și UK. La pacienții cu colite sau diaree cronică care nu pot tolera clisma cu cafea, vor putea să mixeze ceai de mușețel cu cafea. Doctorul Max Gerson considera că pacienții care au avut chimioterapie sunt practic intoxicați de chimicale și detoxifierea este necesară și urgentă, deoarece chimioterapia otrăvește întreg organismul și aceste otrăvuri administrate intravenos se elimină doar în cantitate de 50% prin mijloacele naturale ale organismului și restul va fi forțat prin clisme de detoxifiere, iar dacă nu se face detoxifierea urgentă după chimioterapie, vor fi afectate organele interne și oasele în urma acestor tratamente chimice. Despre științele cu radioterapie, doctorul Gerson spunea că radiația nu vindecă nimic, ci doar omoară un țesut. Și problema radiației este că distruge și părți din organism sănătoase și afectează de asemenea sistemul imunitar. Prin urmare, tumoarea poate reveni oricând în urma radiației. Iar acesta este un timp bun să dați un like dacă nu ați dat încă și astfel videoul meu va putea ajunge la cât mai multe persoane, dintre care mulți suferiți chiar de această boală teribilă. În ceea ce privește medicația, doctorul Gerson spunea că nu există vreun medicament sau vreun produs care să asigure vindecarea cancerului și că pentru a vindeca o boală este necesar să ținem cont de foarte mulți factori, de aceea este nevoie de o terapie. Și ceea ce doctorul Gerson a obținut nu este doar un medicament, ci o terapie completă. În terapia Gerson se folosesc suplimente, cum ar fi potasiu compound, un praf alcătuit din 3 tipuri de potasiu, care se diluează în apă distilată pentru a obține un potasiu lichid cu concentrația de 10%. De asemenea, se folosește flaxseed oil cold press, ulei de in presat la rece.
acidol pepsină, niacină, pancreatină, lugol, vitamina B12 și suplimente cu thyroid. De ce este necesar potasiu? Lipsa potasiului din celule este începutul apariției bolilor, pentru că potasiul joacă unul din cele mai importante roluri în buna funcționare celulară. Acesta activează enzimele necesare oxidării, reduce reproducerea celulelor cancerigene, crește sănătatea celulelor sănătoase și scade deprecierea celulară. Ajută enzimele pentru restaurarea țesuturilor distruse și enzimele necesare descompunerii mâncării. Din acest lichid de soluție de potasiu cu concentrația de 10%, primele 4 săptămâni se pun 4 lingurițe, adică 20 de ml de lichid în fiecare pahar de suc, excepție în sucurile de morcov pur fără măr. După 4 săptămâni se poate reduce la 10 ml. Acest praf de potasiu este alcătuit din 30% potasiu gluconat, 30% monopotasiu fosfat și 30% potasiu acetat. Să nu confundați acest potasiu cu alte forme de potasiu. Sunt animale la care doctorii veterinari le-au dat cloruri de potasiu și unele au început să facă fibrilație la inimă, însă niciodată nu s-a întâmplat acest lucru la administrarea compoundului de potasiu pe care Institutul Gerson îl recomandă. Ca să evit orice confuzie, am să caut să adaug un link cu acest tip de potasiu, pe care de asemenea nu eu îl vând, doar ca să vedeți despre ce vorbesc. Același tip de potasiu este extraordinar de benefic în cazul posturilor cu apă pe perioade prelungite, pentru că acesta este un foarte bun electrolit. De când l-am descoperit, am renunțat la sticle de 200 de ml de electroliți ce se vând la $10-20 și unele mai au și îndulcitori sintetici și coloranți sau aromatori. Cu acest potasiu e și mult mai ieftin și avem o calitate garantată a electrolitului și nu doar 200 de ml, ci 1000 de ml, 1 litru, obținut dintr-o cutiuță de praf de potasiu. Lugolul. Am folosit concentrația de 5%, așa cum se cere în terapie, 3 picături în toate sucurile cu excepția celor verzi, 18 picături de lugol în total pe zi, până în săptămâna a 8-a, după care se reduce la o picătură pusă în doar 3 sucuri pe zi, adică 3 picături pe zi. De asemenea, se folosește suplimentarea cu extract de ficat de vită, deoarece pacienții cu cancer devin anemici pentru că experimentele arată că tumorile mănâncă globulele roșii, însă extractul de ficat este indicat și la pacienții fără cancer ca suport pentru ficat. Niacinul, așa numita vitamina B3, se folosește în doză de 50 de mg de 6 ori pe zi, 300 de mg în total. Și acesta menține oxigenarea în celule și ajută la distrugerea proteinelor din tumori, la dizolvarea depunerilor pe artere și ajută la o mai bună circulație periferică, facilitând o ușoară dilatare capilară. Nu subțiază sângele cum cred unii. Ca și precauție și avertizare, când luați niacin, veți simți aproximativ 15 minute înțepături și furnicături și o senzație de căldură, aproape ca și cum a sta prea mult la soare, în obraj, urechi, gât și pe partea superioară a pieptului, iar acest efect, numit niacin flush, trece foarte repede dacă bem puțin mai multă apă. Este preferabil această formă de niacin, care este folosit și la cure de detoxifiere și la eliminarea sevrajului în clinicile de dezintoxicare. Sporirea circulației capilare este necesară pentru detoxifiere și curățare la nivel microcapilar. Mare atenție când cumpărați niacin, deoarece majoritatea farmaciilor din Statele Unite nu au decât niacin de 250 de mg sau 500 de mg și nu cumva să credeți că cei de la Gerson sugerează 500 de mg pe doză. Se pot cumpăra de la diferite companii online niacin cu dozajul de 50 de mg și sper să nu uit să postez un link cu acestea. Un alt supliment care trebuie luat zilnic în terapia Gerson este acidol pepsina, aceasta fiind compusă din acid clorhidric și pepsină, care este o enzimă digestivă și ajută sistemul digestiv să funcționeze mai bine. De asemenea, ajută la digerarea tumorilor și refacerea țesuturilor cicatrizate din creier care pot provoca epilepsie la unii pacienți. Am luat acidol pepsina de 250 de mg de 3 ori pe zi. Se administrează de asemenea pancreatină, 100 de mg de 4 ori pe zi, aceasta având rolul de a rupe tumorile și a ajuta la digerarea lor. Aceasta lipsește la oamenii care au mâncat multă carne și brânză, lactate și pește.
Pentru suplimentarea de tiroidă în primele 3 săptămâni se folosește 300 de miligrame de 5 ori pe zi. Uleiul de in, flaxseed oil, trebuie să fie presat la rece, cold press, și se va administra 2 lingurițe pe zi, una la prânz și alta la cină. Uleiul de ricin, castor oil, se administrează 2 lingurițe de ulei din 2 în 2 zile, dar mare atenție că acesta poate provoca diaree, însă joacă un rol important în detoxifiere alături de clisma cu cafea. Dacă la început v-am spus de multe alimente pe care trebuie să le elimine pacienții care fac terapia Gerson și v-ați supărat, haideți să vă bucur și să vă spun ce puteți consuma cât vreți de mult, să nu vă înfumetați și să nu cumva să credeți că aveți voie doar sucuri, măcar că și cele 13 sucuri sunt suficiente și mulți se forțează să poată să le consume pe toate și simt că nu mai pot la un moment dat. Așadar, se pot consuma sparanghel, asparagus, mango, pepene verde, caise, fulgi de ovăz, anghinare, ceapă, rucola, sfeclă, portocale, pătrunjel, rădăcină de pătrunjel, brocoli, piersici, pepene, hrean, varză este recomandată cea roșie, prune, cartofi, ridic, dar nu frunze de ridic, morcov, conopidă, țelină, rubarbă, orez brun, frunze de așa numita sfeclă mangold sau sfecla suedeză Swiss chard, red chard, green chard, salată romaine, cireșe, pâine de secară nesărată și fără grăsimi, cicoare, arpacică, coriandru, salvie, rozmarin, mărar, nucșoare, măghiran, macriș, spanac numai fiert și nu în salate sau suc, coacăze, vinete, cartofi, andive, escarole, mandarine, ocazional fructe uscate precum stafidele, dar să fie fără sulf, roșii, piersici, curmale, smochine, caise. Se poate consuma oțet de mere, usturoi, grapefruit, struguri, fasole verde, iar din săptămâna 6 se poate consuma iaurt fără grăsimi și miere în moderație tot după săptămâna 6, însă să fie cumpărată de la apicultori cunoscuți și nu din magazin. Se pot folosi de asemenea lămâi și dovlecei. Iar acum, dacă în episodul trecut am amintit o parte din alimentele interzise, haideți să vă dau lista completă de alimente interzise în această terapie și astfel să fie odată pentru totdeauna această terapie salvată în aceste 2 videouri în YouTube, lucru pe care până astăzi nu l-am găsit nicăieri online. Este interzis alcoolul, înghețata, grăsimile animale, zahărul, avocado, produsele conservante și cu conservanți, produsele în conservă, îmbuteliate, care stau pe rafturi pentru că conțin conservanți și sare și multe alte lucruri interzise. Bicarbonatul de sodiu, pentru că conține mult sodiu, margarina, pentru că este făcută cu ulei hidrogenat, fructele puternic aromate, carnea și proteinele animale, inclusiv peștele, fructele de mare și felurite mezeluri, ouăle. Sunt interzise ciupercile și ceaiul negru, muștarul și orice conserve, cum spuneam. Este interzis untul, nucile și semințele prăjite, făina de grâu și porumb. Brânza de asemenea este interzisă, ananasul, ciocolata, chiar dacă este amară, afumăturile și orice alimente cu sulf. Este interzis consumul de cacao. Sunt interzise pulberi de proteine sau suplimente, inclusiv or sau nuca de cocos. Cafeaua ca băutură regulată este interzisă, excepție cea diluată folosită special la clisme. Sucurile din comerț sunt de asemenea interzise. Sarea de masă, sarea de mare, sarea de Himalaya, sarea de țelină, sosul de soia, sarea Epsom, castraveții, soia și produse din soia, condimente precum piper, boia, ardei, busuioc, oregano, de asemenea sunt interzise. Spanacul crud nu este permis decât fiert, iar alimentele congelate sunt complet interzise. Semințele germinate sunt de asemenea interzise. De asemenea, înlocuitorii de zahăr și înlocuitorii de grăsimi sunt interziși în terapia Gerson. Când organismul intră în faza de vindecare, uneori produce febră care este bună și nu trebuie scăzută pentru că
aceasta este reacția sistemului imunitar care luptă. De asemenea, poate să apară senzația de greață severă datorită detoxifierii sau chiar stări de depresie datorită toxicității mari care se eliberează, acesta fiind un semn normal al vindecării care a început. Mulți oameni se împotmolesc aici și renunță și boala revine ulterior. După ce pacientul trece de la aceste faze normale în tratament, cu eventual greață, febră, vomă, depresie și nu încetează tratamentul, în faza imediat următoare revine pofta de mâncare și constată reducerea tumorilor. Pacienții cu diabet pot să facă această terapie, însă se vor da mai multe sucuri verzi și mai puține cu morcov, mai ales la început, pentru că morcovul este bogat în zahăr. Schema după care am administrat sucurile în terapia Gerson este în felul următor. La ora 8 dimineața, sucul de portocale, urmat de mic dejun din alimentele permise în terapia Gerson. Eu nu am mai luat mic dejun ca să pot să beau restul de sucuri. La ora 9, sucul verde, la 9:30 sucul de măr cu morcov, la ora 10 suc de măr cu morcov, la ora 11 suc doar de morcov, la ora 12 suc verde, la ora 1 suc de măr cu morcov, la ora 2 suc verde, la ora 3 suc de morcov pur fără măr, iar la ora 4 suc doar de morcov fără măr, la ora 5 suc de morcov cu măr, la ora 6 suc verde, la ora 7 suc de morcov cu măr, iar clismele indicate de cei de la institut se fac la următoarele ore: 7 dimineața, 10 dimineața, 6 seara și 10 seara. Însă la mine, dacă foloseam la ora 10 seara, nu mai puteam să dorm noaptea, așa că ultimele două le-am mutat cu 3 ore mai repede. La un moment dat, la clinica din New York a doctorului Gerson, au început să-i moară pacienți și părea că terapia nu mai dă rod la unii, până când, într-o zi, s-a aflat cauza problemei. O asistentă, la care era milă de pacienți că săracii tot cu sucuri vegetale și supa lui Hipocrate, s-a gândit ea să le aducă o dată pe săptămână donuts, plăcinte tipic americane. Și o plăcintă pe săptămână pe pacient a fost suficientă hrană pentru cancer ca el să se dezvolte și să nu intre în regres. De aceea trebuie eliminate toate sursele ce hrănesc cancerul pe termen lung și nu doar pentru 7 zile sau 14 zile. Altfel, efortul va fi în zadar. Întotdeauna este recomandat să se renunțe la mâncare în favoarea sucurilor. Am văzut multe cazuri când persoane cu cancer ce făceau Gerson spuneau că nu au băut decât 4 sucuri și că nu mai pot, că ele simt că le explodează burta. Și când îi întrebam dacă au mâncat, îmi enumerau 3 mese. Chiar și numai sucurile sunt suficiente, dar dacă ne este foame, putem mânca moderat, astfel încât să lăsăm loc și pentru sucuri. Cred că am reușit să acopăr în acest video tot ce am vrut să vă spun. Dacă mai sunt nelămuriri, aștept comentariile dumneavoastră. Nu uitați să dați un like, să distribuiți și să vă abonați dacă nu v-ați abonat până acum și astfel vom deveni o comunitate mai mare de oameni pasionați de sănătate și alimentație sănătoasă. Aștept în continuare să-mi scrieți comentarii, sugestii, gânduri și mărturii ale vindecării voastre care vor putea încuraja și pe alții când le vor citi. Vă mulțumesc pentru atenție și pentru multele comentarii și încurajări. Dumnezeu să vă țină sănătoși pe toți, vă salut, pe curând!